Haide, plimbă-te, ce? Mă filmezi? Peste dealuri zgribulite, peste țari rențuite, a venit așa deodată toamna cea întunecată. Lungă, slabă și zăludă, protezând natura udă, cu mănunchi de ciuma fai, când desputră de ciudă, împrejurul ei departe, risipește pe vantai, ploi mărunte și frunzi de moarte, ciop de tină și guturai. Când vine de la munte, blestemând, lăcrimând, toți ciuminii de pe vale se ascund în băgăun, iar măcișii pe câmpuri o întâmpină în care, cu grămite legăciuni. Doar pe coastă la urcuș, din căsuța lui de humă, a ieșit un greieruș, mic, muiat în tuș și pe aia putrat cu bruă. Cri, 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 toamnă gri, nu credeam că o să mai vin. Înainte de Crăciun, că puteam și o să adun o grăunță cât de mică, ca să nu cer împrumut de la vecina mea finică, fiindcă nu-mi da niciodată. Apoi umple lumea toată, că m-am dus și am cerut, dar de-acuși visel cu prea sfârșit, ridicat un picior, dar de-acuși ai spălit. Cri, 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 toamnă gri, tare sunt mici și nefătit, o furnică